și cu doamna Elena astăzi. Toate mâncam și i-a zis, dă-te-ți pe puțin mai încolo. Da, frate, nu știu ce s-a supărat. Pauză plecat. Bă, deci lăsați-mă, frate, deci nu... Bă, nu știu, din orice se supără, bă, dar nu zic de doamna Elena, zic de toate. Bă, nu știu, Sonia a început să plângă că nu știa zi în aurica, dar nu mai pune, mă, fata la suflet. Bă, zic cu tot și pleacă, s-a dus și a început să plângă. Chestia asta deja le mai luați, în seamă. Nu, dar se face prea la general și prea mă scot din minți. Dar tot noi, Sonia a făcut. Noi zicem asta sau tot? Dar zic care e faza, că nu știu, zic că am văzut și eu multe, dar nu le-am luat în seamă pe toate. Sonia a făcut o supă, știi, așa? A, știu. Și după 3 zile să mâncați, nu știu, de la să mâncați, după 3 zile după ce să mâncați. Așa. Da, supa pe care am făcut-o eu. Ceva în gen. Da, fata, ai făcut o supă de acum, toată eu a făcut ceva și dacă ne apucăm, poate să ne punem lista câte am făcut noi. Apoi stăm 2 zile și mă pic chestia să discutăm și dau așa materiale ce am făcut noi. Faza cu părul. Fata, că mi-a zis ăla că am un păr sănătos. Fata, dar știi că mi-a zis ăla, fata, tu ce păr sănătos am. Fata, dar știi că eram acum nu știu cât timp la coafor și mi-a zis unul nu știu ce. Mamă, ce păr sănătos ai. Și am zis, da, mersi, știu. În continuă, deci am venit să-mi tot de la ghivetă. Zic, spune, Alexandru, m-ai stresat, termină o dată. Ce să spun, Alexandru? Păr sănătos ai. Păr sănătos. A, Alexandru, spune și ceva. Hai, de fapt, da, gata, ai zis 3 ori. Ai zis de 5 ori, frate, părul ăla sănătos. Lasă-mă, gata. Nu, nu, eu zic nu, de păr. Păr. Nu, am chestii care îi strisesc pe greu. Și chiar i-am zis. Și-o zis în toate momentele, săptămâni, vreo 2 ori. Da. Toate momentele deci, zilei. La voi două, dimineața la prânz și vorbeam acolo și voi v-ați citat Sanchi una la alta, știi, și ați început să râdeți. Cum ar fi așa? Pe mine chestia asta m-a deranjat, ai înțeles? Deci asta mă deranjează pe mine. Fată? Te m-am ridicat și am plecat, ai înțeles? Tu te-ai ridicat și plecat când ți-ai zis de paie, fată, nu ai puteri ridicat și plecat de la altă. Păi da, dar exact când ai zis de paie, te-ai uitat la Irina și v-ați început să râdeți amândouă. Da, că noi mai știm fazele noastre și așa. Mamă, fazele voastre de parcă vă cunoașteți 100 de ani amândouă. Mă, dar pur și simplu deci, uite, exact altă fază. Asta mă deranjează pe mine atunci. În secundă m-a deranjat de paie. Că ai zis tu că de paie, că m-a oricum am prins de fază. Te-ai vină, mă, ce? Mai, domnul ăla, mă, te-ai vină ora asta.